Forțele ucrainene au eliberat încă o localitate din regiunea Lugansk, astfel satul Bilohorivka se află acum în întregime sub control ucrainean. Potrivit unei posteri pe Telegram a lui Sergei Haidai, șeful administrației militare din Lugansk, Haidai le-a cerut ucrainenilor să aibă răbdare cu operațiunea lor de eliberare a orașelor, spunând că se dovedește a fi o operațiune mult mai dificilă decât eliberarea Harkovului. În localitățile recent eliberate, viața revine la normalitate. Kamianka este un mic sat de la marginea de sud a Iziumului, unde au avut loc cele mai aprice bătălii. Întreaga localitate este un pericol de explozii. Din cei 1200 care au locuit acolo, au mai rămas doar 10 persoane. Localitatea Kamianka a fost printre primele luate de forțele ruse după începutul războiului și a devenit un centru de comandă pentru ocupanți. La începutul lunii martie, orașul era aproape complet izolat, fără telefoane mobile, căldură și electricitate. În prezent, în aproape fiecare curte sunt împrăștiate bombe și gloanțe. Când soarele apune, singurul sunet este lătratul câinilor abandonați de stăpânii lor. Am fost primul care a venit să vadă ce a mai rămas din casa mea, să aflu dacă este posibil să revin aici. Am copii mici, nepoți, trebuie să merg undeva. Nici nu vreau să-mi aduc aminte de bombardamentele lansate de ruși. Probabil încă o perioadă bună nu o să pot dormi. Rachetele zburau în toate direcțiile. Mulțumesc că familia mea a rămas în viață. Nimeni nu a murit. Acesta este pământul nostru, este satul nostru. Aici este sufletul, este viața noastră. Sunt copiii noștri, sunt bunicile noastre, strămoșii noștri. Eram izolați complet, izolați de toată lumea. Nu știam ce se întâmplă nici măcar pe strada vecină. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat luni că Rusia este în panică, în timp ce țara sa continuă să organizeze o contraofensivă care a recuperat orașele de la trupele ruse. În discursul său video, Zelensky a spus că Ucraina stabilizează situația din regiunea de nord-est, care acum este în mare parte din nou în mâinile Ucrainei. Harkivska oblast, stabilizăm situația, trimăm opoziții. În regiunea Harkiv stabilizăm situația, ne menținem cu fermitate pe poziții, încât ocupanții sunt în panică. Ei bine, am avertizat că armata rusă din Ucraina are doar două opțiuni, evadarea de pe pământul nostru sau captivitatea. Colaboratorii au variante similare, fie vor încerca să evadeze și rămâne de văzut dacă Rusia îi va lăsa să intre pe teritoriul său, chiar dacă și-au dat pașapoartele, sau colaboratorii vor fi condamnați conform legislației actuale a Ucrainei. Experții ucraineni în medicină legală au exhumat până acum 146 de cadavre, majoritatea ale unor civili, din groapa comună descoperită în apropiere de orașul Izium, în estul Ucrainei, iar unele dintre ele poartă semnele unei morți violente, a declarat luni guvernatorul regiunii, Oleg Sinegubov. Oficialul a precizat că printre cadavrele exhumate se află și două ale unor copii.